1328 de cereri de toaletare a copacilor din sectorul 2 au fost transmise de primarul Radu Mihaiu către primăria Capitalei, care, din păcate pentru edilul de sector, nu a avizat decât foarte puține. Mihaiu se plânge că situația unora dintre copaci este foarte critică și că intensificările de vânt ce au avut loc la finalul săptămânii trecute au arătat o imagine sumbră în ceea ce privește nevoia de toaletare a copacilor. 72 de incidente din această cauză au fost raportate numai duminică. Radu Mihaiu a transmis printr-o postare pe rețelele de socializare că situația e valabilă pentru tot orașul, pentru că primăria municipiului București nu emite avizele necesare acestor lucrări. Primarul sectorului 4, Daniel Băluț, a explicat la rândul său că nimeni nu poate să intervină la toaletarea copacilor fără un aviz din partea Direcției de Mediu din cadrul primăriei Capitalei. Dar se pare că aceștia se mișcă foarte greu cu acordarea vizelor, cel puțin aceasta este plângerea pe care o aduc primarii de sector. Toate acestea în timp ce ne apropiem de sezonul rece, care crește considerabil riscul prăbușirii copacilor neîngrijiți. Ce te lege în codurile de sector?